Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Avem 4 de cupe, 4 de bâte. Moartea. Bun, după o perioadă de petrecere, după o perioadă în care lucrurile au funcționat bine, văd aici o schimbare și schimbarea aceasta nu este îmbrățișată de către cineva. E o persoană care refuză, este o persoană care poate e plictisită, obosită, însă ce mai văd aici este că e energia cuiva care parcă nu poate să se bucure de viață sau nu se poate bucura de ceea ce are în acest moment. Poate să însemne și o invitație la o petrecere sau o invitație la un eveniment mare, o invitație undeva la o zi de sărbătoare. Ok, poate este energia ta și nu ești deschis la aceste schimbări. 4 de spade avem aici, deci este o perioadă de refacere, de recuperare. Pentru unii văd aici o pauză în care sunteți, dar poate să mai însemne și faptul că ești foarte gânditor la cineva sau la ceva anume. În unele cazuri e ca și cum te simți că ești obosit sau obosită. Iar apoi avem judecata, ok, deci o veste mare care apare din punct de vedere personal, poate să însemne și faptul că te revezi cu o persoană dragă ție. Pentru unii văd aici și niște prieteni, niște rude care vă pot veni în casă sau poate niște vești pe care le așteptați de la aceștia. Eu simt în acest moment foarte multă liniște aici sau foarte multă meditație, gândire, dar judecata asta spune clar că o veste mare urmează să apară. Hai să vedem despre ce este vorba. Ok, unii e ca și cum vă conștientizați aici puterea, vă conștientizați bucuria de a trăi. Ce mai văd aici este o veste care poate să vină de la drum. Este o veste bună care te poate pune pe gânduri, însă poate să însemne și o dorință mare pe care o ai tu de a schimba ceva, de a merge într-o altă direcție. Este un moment în care poate conștientizezi că viața ta personală, în special, uite, poate să meargă într-o direcție diferită. Unii vă gândiți foarte mult la o vacanță, la o călătorie. Hai să vedem judecata. Avem femeia și surpriza. Se pare că foarte curând aici vei avea parte de o surpriză din partea unei femei. Poate să fie o femeie foarte apropiată de casa ta, de sufletul tău, dar mai pot să văd aici foarte clar și faptul că e cineva care ar vrea să reia legătura cu tine. Persoana aceasta este dispusă să-ți spună un secret sau să-ți povestească despre o problemă de suflet pe care o are. Dacă ești bărbat, poate să însemne și faptul că te revezi cu o persoană dragă ție. E cineva aici care stă o perioadă în viața ta, apoi dispare, este o persoană puternică, sigură pe ea, dar și o persoană care se mișcă așa mai lent. Uite, o veste sinceră pe care o primești aici, fie legată de un copil, fie legată de o persoană mai tânără. Și avem aici o veste. Ok, hai să vedem în continuare. Avem soarele, deci este un moment în care strălucești. Poate pentru unii este și despre o bucurie din punct de vedere financiar sau profesional. Poate să reprezinte și o avansare. Dar ce mai văd aici este o persoană cu sufletul deschis, o persoană bună. Este o persoană care
se concentrează foarte mult pe ideea de succes, de bucurie. Și apoi avem cavalerul de bâte. Deci foarte frumos. Văd aici o veste extraordinar de bună care apare și care te va entuziasma foarte tare. Pentru unii poate să însemne și faptul că mergeți undeva, vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru sau, știu eu, sunteți foarte energici și vreți să faceți multe lucruri. Bani care, știu eu, îi poți da pe o distracție, pe o plăcere, sau poate să fie aici o persoană ușor narcisistă, iubăreață, care să-ți ceară bani sau care să aibă nevoie de o susținere financiară. Dacă ai o pasiune în privința căreia aștepți un răspuns, acesta este pozitiv. E ca și cum ești acceptat undeva. Hai să vedem soarele. Poate să fie și o dorință care devine realitate. Mai poate să însemne și un șef sau o persoană din viața ta care poate are niște probleme în acest moment. Dar care, uite, îți poate da o veste pozitivă. Și are legătură cu sfârșitul unei etape ciudate. Uite, e un noroc pe care îl ai aici. Poate printr-un mesaj, printr-un apel telefonic. Pentru unii poate să apară dragostea la muncă. Dar uite, este o hotărâre aici importantă care te face să vezi lucrurile mai clar. Și pentru unii poate să însemne și niște vorbe, da? Vorbe dulci, vorbe sincere de la o persoană dragă. O tentație foarte mare care apare. Da? Poate să fie o pasiune. Pentru unii poate chiar cunoașteți pe cineva, iar pentru alții este vorba despre un coleg sau despre o persoană din jurul tău care îți poate face niște declarații extrem de surprinzătoare. Uite, avem o suferință a cuiva. Un sacrificiu, știu eu, care poate să țină, știu, un bărbat. E ca și cum persoana asta vrea să vină către tine, vrea să te întâlnească, vrea să te cunoască sau vrea să discute cu tine și e posibil să te distragă de la ceva ce ai tu de făcut. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 9 de spade și spânzuratul. Surpriza este o persoană care este stresată aici în legătură cu un blocaj. Sau surpriza poate avea legătură cu tot felul de gânduri pe care ți le faci în legătură cu o persoană care se sacrifică sau în legătură cu cineva care are niște probleme. Pentru unii mai poate să însemne și faptul că surpriza are legătură cu cineva care întâmpină un blocaj. Ok. Avem șoarecii și cheia. Deci surpriza are legătură cu un secret care se află, cu o veste care apare. Poate chiar surpriza să aibă legătură și cu faptul că cineva aici este stresat în legătură cu niște secrete sau este stresat în legătură cu niște vorbe. Și are legătură cu un sfârșit. Un sfârșit care poate să țină și de bani. Hai să vedem spânzuratul ce spune. Avem bani, studiu și turnul. Un blocaj legal pe care cineva îl are. Pentru alții poate să însemne și un blocaj aici care ține de zona studiilor sau care ține de o carieră de ceva. Însă pe de altă parte mai văd aici o persoană care se sacrifică, este un prieten sincer care îți iubește sincer casa, prietenia, sufletul pe tine.
Surpriza poate avea legătură cu o persoană vicleană aici. Așa cum am zis, e cineva care e puțin stresat în legătură cu un adevăr sau în legătură cu niște lucruri care se spun. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Un cadou, o scrisoare și o tranziție, o schimbare. Deci, surpriza aici are legătură cu o veste pe care cineva ți-o dă, este o veste surpriză și care, să știi că aduce schimbarea. Cumva lucrurile încep să se miște într-o direcție. Avem musafiri, companie plăcută și veste bună. Poate să fie și că cineva vrea să vină către tine, e stresat sau stresată, că nu știe cum să-ți spună anumite lucruri, dar până la urmă persoana aceasta îți poate spune ceva de genul că se sacrifică sau că își merită pedeapsa. Mai vreau o carte. Avem întâlnire, bucurie de departe și bucurie mare. Deci cineva care vrea să te întâlnească, să-ți dea o veste mare sau poate să însemne și o veste care apare de la drum, de la o persoană care se află într-un blocaj. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem comunicare, mesaje, apeluri telefonice, copil, inocență și o persoană lipsită de potențial. Ei, aici surpriza poate să vină și în legătură cu o veste care ține fie de o persoană imatură, fie ține de un copil, fie ține de faptul că, nu știu, cuiva este teamă în legătură cu un nou început sau este teamă să reia relația sau să reia lucrurile. Și ce văd aici este un sfârșit, ceva ce se închide rapid și are legătură cu o relație serioasă, cu o căsătorie, are legătură cu o uniune. Muncă, întâlnire, cină romantică și o persoană care, știu, fără angajamente. Uite, aici poate să însemne și un coleg de muncă, da? Care vine către tine și îți cere un sfat sau vrea să-ți facă niște dezvăluiri. Să vedem și oracolul ăsta ce zice. Deci niște mesaje. O surpriză are legătură cu niște mesaje pe care le primești. Cineva care îți propune să colaborați, da? Și uite, avem oportunități, șansă, puritate. Deci cineva aici care vrea să dea cărțile pe față, cineva care vrea să fie sincer. Pentru unii, uite, poate are legătură și cu un inamic, da? O persoană, nu știu, poate din casa ta sau o persoană care trece printr-o schimbare. Pentru că văd aici și o luptă de supraviețuire. Avem pace, liniște și sarcină sau sănătate. Este o persoană aici care poate avea și niște probleme, poate legate de sănătate și tocmai asta determină persoana aia să dea la pace cumva. Hai să vedem ce zice acest oracol.
Avem secrete, oglinda magică și umbră. Deci cineva e pus față în față cu un secret. Și avem aici suvenir. Deci parcă cineva lasă o urmă undeva anume. Cineva lasă o urmă. Cineva lasă o urmă, e clar. Avem ceva care se închide și invocație. Parcă, nu știu, e o fantomă din trecut aici care revine, la figurat vorbind. Da? Deci e ceva din trecut care revine, ceva care se repetă la nesfârșit. Și avem echilibru, stabilitate. Este ceva foarte amestecat aici. Da? Dar uite, avem iarna, deci este vorba despre o perioadă de răceală, fie într-o relație, fie într-o prietenie, într-o colaborare, într-un cuplu. Și avem așa, exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice. Deci să te bucuri de persoana asta sau de ceea ce ai. Și avem suflet pereche, ci că acesta este sufletul tău pereche, doar că discuțiile de la inimă la inimă, discuțiile sincere, pot fi foarte favorabile în această situație. Și apoi avem codependență, deci poate e vorba despre a discuta sincer cu o persoană în legătură cu o dependență din punct de vedere emoțional, sau poate să fie vorba și despre o dependență aici, care are legătură, nu știu, cu banii, cu partea erotică, pentru că undeva este o problemă. Și avem aici renunță la fosta iubire, a venit timpul să cureți energiile. Și avem și lună de miere, bucură-te de timpul petrecut împreună. Interesant. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Este clar aici că niște lucruri se află. Trebuie să-ți sărbătorești relația, zic îngerii, și mai avem așa altă viață. Noi ne reunim cu persoanele iubite din nou și din nou în diferite vieți. Deci aici e clar o revedere karmică. Apoi avem tentație, gândește-te cu atenție la situația ta, analizează cu atenție, gândește-te la un moment special care ți-a adus multă bucurie alături de partener. Și apoi avem vise, împărtășește-ți visele cu partenerul și încurajați-vă reciproc ca acestea să devină realitate. Aici este despre a vedea partea frumoasă a lucrurilor. Și îngerii zic, uite, că dragostea adevărată apare atunci când te aștepți mai puțin. Voi lua și un mesaj din acest oracol al îngerilor. Da, surpriza, să știi că are legătură cu cineva care vrea să se informeze mai mult și care nu se oprește. Sau poate are legătură cu ceva în privința căruia tu tot încerci să te informezi, da? Și nu te oprești și atunci vei afla tot felul de lucruri. Și în urma acestor lucruri pe care le afli, uite, vei reconsidera ceva legat de o poveste de iubire. Vei aborda lucrurile diferit. Și din nou este această idee de a comunica, dar foarte clar cu o persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag
Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.